Wow, fetele, ce rău mă simt. Dați Bayram nebunii de căcat. Dați Bayram. Uite, mi-a lăsat doliu după pula mea. Mi-a mărit. Și acum ar dansa de nebunii de căcat. I-a mărit pula. Foarte exact. Și acum îmi beau băutura și după aia vă cânt ceva de iubire. De la viață te să ai numai iubire. Și dacă vei regreta, oricum vei ierta iubirea. Mi-ați furat și mama și tata, ce bunătioarele ca voi. Mi-a furat-o și pe forme. Cum a? De fapt, nu mi-a furat-o. A fost cu înțeles lui, bineînțeles. L-ați furat și pe Dumnezeu, nu mai la voi. Vorba la un nebun de căcat care se uita. Eu iubesc pe Dumnezeu mai mult decât pe mine. Dar asta e un fel de sine qua non. Dacă nu te iubești pe tine, oricine s-a iubit pe el? Cumva. Pe o mărime oarecare. Azi, mamă, ce declarație are. Și o să vă să iert că e nebun. Dar toți îl iubea pe nebun. De ce? Iubea pe Dumnezeu. Și un bă, nasol. Nu era bă, mișto. Îmi dă nebunul telefon la un moment dat. Bă, hai să emigrăm. Păi unde pula mă? Hai să ne ducem în Italia. Eu îi zic la nebun la telefon, bă, iartă-mă, nu pot să vin. Dacă e, vin și eu cu tine, nu e nicio problemă. Dar eu nu pot să mă duc în Italia. Trebuie să am grijă de fata aia, că e bolnavili. Nu, bolnavili nu-și dă de seama, nu mai dă seama, bă. E bolnavili, bă. De ce? E ocupat cu iubirea. Că de la viața mea, când am văzut iubire, m-am detașat. A, sunt detașat? Sunt atașat? Nu, sunt detașat. Când văd iubire de la viața mea, eu zic la nebun, bă, tu n-ai fost căsătorit, eu am fost. Când am văzut iubire, eu stăteam așa, mai aproape, dar mai departe de iubire. Când am văzut iubire, am zis, bă, soția mea, nu-i zic mânca mi-ar pula, nu mai contează ce o interesează. Am văzut iubire. Cum? E exponențială iubirea. Peste se zgâiască. Cum se zgâiască că se iubească? Și mă uitam, eu de ce nu am avut așa ceva la viața mea? E așa, acea persoană incognito, de la Cocipito, ce cura mea, pripito, potrivito, n-ai știut să-mi potrivești
Pula la pizdă. Și ăsta știe, se pricepe. Da, se pricepe la fete. Și tu ce? Eu ce rol trebuie să am? Rol de căcat. Rol, ce să mă fac? Rol de căcat? Da. Privește la iubire cum se pupăcește. Privește cum se pupăcește, cum se iubește. Wow. Nu mai zic nimic. Pot să zic de Linus Provals, de Dalea, de oamenii oarecum cei mai bogați după planetă care le-a făcut ca și caval. De Windows. Nu, mă doare pulă. Bă, și oamenii cei mai bogați au făcut oarecum ca și el. Uite ăla de la Windows, mașină. Iar mă, cu toate că eu folosesc Windows-ul, m-am îndrăgostit de la început, cu toate că am folosit și Linux-ul, program original la el. L-a prins polițiștii pe autostradă pe ăla, cu toate că era super bogat, făcuse cașcaval până în America, pe acolo. Și ăla. N-au avut ce pula mea să-i mintă pe aia. Băi, te apare manții frumos. A zis, bă, nu s-a îmbolnăzit momica. De-aia mai vitezica asta. Da? Și ai vame și văzica. Te pișai pe tine, dă frica. Nu, s-a îmbolnăzit mama. Te rog eu. Te implor. Am un singur dor de mamă. Și vezi, bă, ăsta a băgat cea mai feminciună. Deci, acum le dau sfaturi mii, că știu că sunt privit pe internet de lii. La toți șoferi. Dacă mă oprește unul, un bulangiu care vrea să semneze și el, să-l contrasemneze ceva, amenda pula mea, duceți-vă la el. Da, uite așa cu față de asta. Mi s-a îmbolnăvit mămica. Ăla, mămăliga, nu? Mămăliga, mămica. Cum adică mămăliga e mămica? Și ce? Stă așa și gâfâie. Ăla și ce? Și sforă e. Cum face? Poate așa. Mămica ta e originală. E mămica mea. Poate ăla, cine crede mămica? Hai că-ți semnez oameni, da? Nu, mi s-a îmbolnăvit mămica. De ce? De ceva. Dă-te în pula mea! Ăla, bă, poate să nu s-o trăniște. Bag așa. Cumva. Așa e toată lumea.